Dar salutare, bun și bun găsit un episod de Minecraft modat. În această serie de Minecraft modat voi avea următoarele moduri: Speedrun Crouch mod, Invisibility mod și din cele din urmă Herobrine's Returns. Haideți să continuăm. Ca puțin off camera să văd dacă îmi dă creș la moduri și numele. Asta sunt încet. Și mai bine. Bun. Ne facem un crafting table. Fac. O să vedeți voi mai târziu despre vorbeam și Herobrine's Returns. Deci nu e chiar trece, prost că te ajută să spargi. Haide, bă. Și când acum o să putea să nu meargă. Când asta e că pe ăștia sunt 4 copaci aici. De cap. Nu mai spar copacul ăsta și o să mai mult de un stack. Gata, direct ne facem casă. Haideți să ne găsim un loc. Yeah. Unde să fie casa? Avem destul lemn. Deci trebuie să stopăm pe aici. Dacă vine aici vrea să mă bate. Come on, man. The logic runner, man. Nu știu în comentarii de ceva, dar avem lemn destul. Da, și nu știu câți dintre voi ați văzut tutorialul de instala moduri. Deci cărbune. Sprintul cel mai bine cred că se folosește noaptea. Fui ca derbedeu. E foarte tare modul ăsta Tree-Chopper. Dar să vă zic de cum e pentru 0.10 X, adică versiuni de 0.10. Eu am cea mai nouă versiune 0.10.5. De fapt, cea mai nouă versiune 1.0.0 beta. Asta e cea mai nouă versiune de Minecraft. Dar e nașpa, că nu cred că pot să instalez niciun mod. Un mod God Simulator mod, mi se pare. Te transform în tot felul de oi. Epic. O să-l prezentăm până cândva. Și să ia un village. Acolo, frumos.
prin God Simulator într-un oraș. Să dă vițeri, omor pe apă acolo. Lemnul... Ai. Fuck it. Da, și mai e modul Super Gamer. Cred că era cel mai potrivit. Avea... Să că e un revive. Așa, am văzut sapling-ul ăla. Este un mod care merge foarte bine cu Tree Chopper. Instant 3. Deci pui un sapling și crește direct. Mișcare de precauție. Să-mi construi și o casă măcar. Am mărit brightness-ul. Sau blood mod. Când omori animale, iese sângele din... Dar ați văzut și voi că am făcut acel mod de showcase Lucky Block. Restul la fel ca Lucky Block-urile după PC, dar că sunt retexturate. Așa că sunt retexturate. Unul este înălțime de 3. Să facem de 4. Nu. Jacobin. Am văzut acolo. Nu mai țin minte cum se craftează fursecurile alea. Bun. Asta s-a cumpărat. Făcut 3 crafting table-uri. Să iau ciocobinul ăla. Și să ne uităm cum se craftează. Ciocolată. S-ar putea să le mănânci așa. Nu știu dacă poți să le mănânci așa crude. Să băgăm un sprim până acasă. Fursecuri. O, și ne sau fursecuri. Nu se craftează greu. Este am nevoie. Patruzeci. Bun. Dar am avut mai noroc cu modul ăsta cu Tree Chopper. Nu, asta. Un bloc. Bun.
Și nu credem deloc. Spart un bloc la casă. Bun. Sper să-și... Bun, s-a făcut colțul. Nu mai dă-te naibii. Fuck that. Bun. Ce fac? Să cu crocul să prindem noi bucata asta. Yes. O mai dă-te naibii. Ne trebuie mai multe. Aici nu știu. Are, nu urcăm pe casă. Să stăm și cu crouch. Invisibility mod, vedeți aici, suntem invizibili, nu mai suntem. Vanish mod. Cum ar veni? Noobs. Ce era să cad? Fuck. Ce mamă? Cinci trepte. Bun, asta și încheiem și noi episodul. Bă, mai dă-te. Deci da, oameni buni, cam atât ca acest episod o să termin eu acasă off camera. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa!